Hei tuturor, eu sunt Edi, iar voi urmăriți canalul, așa că un like nu omoară. Și înainte să începem, prima zi de școală, nu știu cum mi s-a părut, dar fraților, dacă mă enervați, nu rezolvați absolut nimic. Acum vorbesc cu colegii mei ca să știți. Nu o să rezolvați nimic dacă mă enervați cu de-astea, cu gen, bă, nu mai face de-astea, sau bă, cum pui Q&A că plec și îți dau dislike. Frate, lasă-mă în pana mea în pace, că eu încerc să-mi dau silința. Și cum v-am spus la începutul canalului, eu o să fac așa de fan, nu o să fac o carieră din astea. Și da, acum o să vorbim despre prima zi de școală. Când m-am dus să-mi iau manualele, voi m-ați primit așa convenabil, dar acum chiar ați fost enervanți. Foarte puțini dintre voi ați fost normal, să zic așa, ceilalți ați fost foarte enervanți. În rest, da, totul a fost frumos, așa, Florine, tu te comporta normal, e ceva normal ție. Și în afară de excepția cu Caterinca, care este super enervantă, ați fost puțin enervanți, m-ați dezamăgit foarte mult. Q&A-ul o să-l postez zilele astea și da, o să postez la 50 de abonați turul camerei mele și nu mai comentați atâta. Frate, dacă nu-ți place, lasă-mă în pace. Asta spun tot timpul, dar nu-mi pasă. Să vă intre bine în cap. Dacă nu vă place, plecați. Și îmi cer scuze că am fost puțin agresiv acum, dar m-am enervat foarte mult la premieră. Mulți cu Caterinca lor, cu de toate. Și din nou, Florine, tu ai fost cel mai cominte, să zicem așa, premieră. Și da, cam atât cu acest vlog, sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, subscribe-ul, pe bune, pa, pa!